Salut bune, și eu sunt Elu și bine am găsit, fraților, la vreme sunt pe canal. Scor se numește Clash Royale, de ce nu? Ăsta e decul meu. Recent mi l-am schimbat. Să vedem dacă ultimul meci. Da, am câștigat 3-0. Hai să scriem și noi. Salt. Să intrăm. Ok. Hai să știu dacă e un friend online. Trebuie să ne conectăm cu Facebook. În fine, hai să facem un battle. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like, fraților, dacă îmi place seria de Clash Royale. O să jucăm și Clash of Clans. Good luck, bro. Ok. Ne-a venit o mână destul de proastă. Pornim cu un Baby Dragon de aici. Și ne-a venit un muschetier. Ok, nice. Băi, și un scarnițara aici. Și un muschetier. Și o velcării, pentru că velcării se pupă foarte bine de... Fuck, mi-a tras pe toți în tornado. Bun, și un minion horde? Nu e nevoie. O să ne... Fuck. E nevoie de minion horde. Minion horde se duce. O să dea mult damage pe când dacă nu bagă nimic. Dar a băgat bulangiu. Băga mea și bulangiu. Ok. Baby Dragon aici. Și un Scarniterac. Nice. Și o să-i dea damage pe turn. Mereu zic asta, dar îmi dă counter. Băga mea și pula. Te rog pe target pe Giant. Fuck, nice. Măcar muschetierul a făcut target pe Giant. Și băgăm și un muschetier în spatele Giantului, pentru că de ce nu? Ok. Hog plus ok. Hog, te rog. Nu. Fuck. Bagă Baby Dragon. Da, asta. Dar cel puțin o să omoare Baby Dragon, și asta e bine. Și lasă loc pentru Hog Rider, care se duce și dă damage. Măcar de damage. Și poc. Ok. Păstrez o mână pentru Velcă Richter aici. Și Baby Dragon aici. E în mare avantaj. Și nu mă întrebați ce dracului fac, pentru că nici eu nu știu. Fuck, pe cum mi-aș pune? Ok. Fuck, dă-mi turn, băga-mi. Repede, minion horde, te rog, băga-mi-aș. Băga-mi-aș, ok. Am pierdut. Deci ăsta a fost un rahat. Ok. De cât timp filmăm? E... Șpoc. De 4 minute, nice. Hai să mai facem un meci, de ce nu? Vreau să-mi pici o legendară. Nu știu din ce chest, dar vreau să-mi pici o legendară. Habar nu de ce, dar vreau. Ok. Hogul chiar aici. Scarni când ok, gata. Prințul e charged.
Valkyrie, error muschetier. Ajută-mă când e nevoie de tine. Ok, muschetier versus Baby Dragon, bate muschetierul. Nice. Și Hog plus, ok, Hog tanchează plus Hog, ok. Hog nu tanchează. Băga mea Hog. N-am ce să-i fac. N-aveam alt cantar. Dar pentru Witch am cantar. În schimb. Ok. Valkyrie. Și Valkyrie-ul e un cantar foarte bun pentru Witch, dar nu și pentru Prince, băgaș. Te rog, nu intra în charge. Fac, băgaș. Prince un charge OP. Deci foarte OP Prince un charge. Ok. Baby Dragon aici. Perfect, a făcut target și Hog. Nu. Lăsăm să-i dea damage. Pentru că știm că Baby Dragon nu va muri și muschetier. Ok. Acum băgăm Hog. Nu, băgăm Scarlet. Te rog, fă target pe Scarlet. Și Valkyrie, te rog. Hog. Acum băgăm Hog. Ok. Hai că e bine, hai că e bine. Hai că e bine, e foarte bine. Îi dau mult damage pe turn. O să vină și muschetierul din spate să-i dea damage pe turn. E ric turnului. Ba nu e ric turnului. Ba da? Ba nu. Ok. Muschetier. Și minions horror. Ok. E ric turnului. Nice. Și un Scarlet, de ce nu? Wiz, te rog, Wiz. Ok, nice. GG. M-am bătut cu unul de level 6. Da, acum observ. Avem și clan chest. mai avem 6 coroane și facem level 3. Hai mă să mă conectez cu fei. Te rog. Nu merge, zice că sunt. M-am mai jucat odată și că mai făcut cineva 3 coroane, nice. Hai să mai jucăm și noi un meci. Început. Ok. Începem cu un giant. Deci. Elite Barbs. Ok. Fuck. Are Fire Spirit, băga mea și mă. Te rog, repede, mine îți vor. Repede. Da, rapid, băga mea. Ok. Apa, băga mea. Are și Princess, are și Elite Barbs. E level 9, băga mea. Plan nostru. Ce e nouă de Princess ăsta? Până acum. Ok. Habar nu ce să fac, sincer. Mamă, ce bă Princess ăsta. Ok. Mic push. Dar nu cred că mai putea un succes pentru că are Wiz de 6, normal. Și Valkyrie pe 6. Băi, un pac. Nu, deci o las să mă bat. Și vi-l spun pe speed up, pentru că na. Ok. M-a bătut 3-0. Din păcate. Încă 3 coroane, nice, dar nu de la mine normal. Cel puțin 6 rare. Deci deocamdată n-are cum să rămân legendară. Dar o să aibă. Am mai zis
că la început 7 din 10 și nu mi-a picat niciodată, mi-a picat 2 pice la început și nu-mi picaseră rare. Și mi-au picat rare, nu de ce, dar în fine. Cam atât că știți, fraților, nu uitați să lăsați un like la făcut și mă susțineți de pe un nou episod și vreau și un pic de susținere, vă rog, se poate? Deci, cam atât, știți, a fost Edu, pe data viitoare, numai bine, pa, pa!